care este amprenta generală a anului 2025 pentru cei din zodia Scorpion, care vor fi energiile acestui an, cu ce provocări vine către ei și pe ce ar trebui să se focuseze mai mult. Citirea este generală, nu poate rezona 100% cu toată lumea din această zodie. Mă ajută foarte mult un comentariu și un like. Veți fi protejați divin în primul rând. Se pare că pentru voi este un an în care aveți așa o protecție din partea Universului și tocmai de aia, ca și sfat al tarotului, ar fi să îndrăzniți să puneți în practică lucruri pe care le-ați tot amânat, poate, sau de care v-a fost frică să le începeți, pentru că aveți din partea Universului o mână de ajutor. Pentru ceilalți poate să însemne fie un eveniment la care participați în perioada următoare, că vorbim de nuntă, botez, cununie, un eveniment de genul acesta la care fie participați, fie îl organizați chiar voi. Foarte frumoase cărți. Puterea și 6 de bâte. Pe lângă protecția divină pe care o aveți, ar trebui să fiți mai mult conștienți de forța interioară care zace în voi, pentru că în ultima perioadă ați cam uitat de ea, sau nu neapărat că ați uitat de ea, dar nu v-ați mai folosit de ea la capacitate maximă. Poate v-ați neglijat, cum ziceam inițial, sau poate, nu știu, stima de sine a fost mai scăzută, poate nu v-ați mai privit așa puternici cum o făceați cândva. Cartea Puterea asta reprezintă, poate să fie și cineva din zodia Leu cu care aveți de a face, cineva din viața voastră, cineva mai apropiat cu care interacționați mai des și care, putem să punem și pe partea asta, va aduce forță atunci când sunteți la pământ sau când nu mai sunteți atât de puternici cum vă știați cândva. În orice caz, când apare cartea asta, vi se sugerează să aveți încredere în forțele proprii, să profitați de ele, pentru că dacă vă propuneți ceva, cu siguranță veți obține. Aveți o ambiție ieșită din comun și o forță incredibilă. 6 de bâte, la fel, vorbește despre o reușită. Sunteți admirați, priviți cu ochi buni de către cei din jur, chiar dacă nu vi se spune poate treaba asta în față, să știți că ceilalți vă admiră, mai ales la locul de muncă, la job, la facultate, depinde fiecare unde sunteți, sau pur și simplu în viața de zi cu zi sunteți admirați pentru calitățile pe care le aveți și pentru aturile voastre. 6 de bâte reprezintă și o victorie, o reușită, dacă așteptați ceva de mai mult timp să se încheie sau, nu știu, un rezultat, un contract, despre orice poate fi vorba, finalitatea poate să fie aproape și poate să fie un rezultat foarte pozitiv, da, în favoarea voastră. Această reușită veți simți nevoia să o împărtășiți și cu ceilalți. Poate la locul de muncă sau poate în viața de zi cu zi vă luați asupra voastră prea multe sarcini, vă supra-solicitați, tocmai din dorința de a face lucrurile cât mai bine cu putință, perfect dacă s-ar putea, și de multe ori nu vă place să lăsați pe alții să facă ceea ce știți că puteți face voi foarte bine. Avem aici 8 de bâte cu multă comunicare, deci acest an va fi și sub semnul comunicării. Ar fi cheia să fiți înconjurați de oameni, să nu stați în solitudine, să faceți cât mai multe colaborări, fie în privința studiului, fie în privința muncii. Nu stați singuri, nu lăsați toate grijile asupra voastră. Discutați, conversați, colaborați cu cât mai multe persoane, pentru că în modul ăsta se deblochează foarte bine energiile și se aliniază totul în favoarea voastră.
Și 10 de monede, 10 de monede la fel, vorbește despre a doua familie. Dacă 10 de cupe este cartea familiei fericite, 10 de monede de multe ori eu o privesc ca pe a doua familie, și anume prietenii, persoanele apropiate, rudele care vă sunt alături. Deci din nou vorbim de comuniune, vorbim de a nu sta în solitudine. La fel, dacă e să vorbim pe planul financiar, urmează să fie o creștere. Dacă ați avut probleme cu banii mai semnificative până acum, vă veți reveni și nu veți mai duce lipsă cum ați dus în ultima perioadă. Nu înseamnă că dă norocul peste voi și câștigați sume fabuloase, dar veți reuși să gestionați altfel situația financiară și să nu mai duceți așa multă lipsă. Putem vorbi pentru unele persoane și de o moștenire, de un dar, de un, într-adevăr, ceva mai consistent. Cam astea ar fi energiile, sunt cărți foarte bune pentru anul ăsta, multe reușite, multă comunicare, poate cu 8 ăsta de bâte să însemne și călătorii, plimbare, vești de la distanță, comunicare la distanță, sau poate voi călătoriți în afara țării sau distanțe mai lungi. Aveți protecție divină, aveți puterea alături de voi, mergeți încrezători înainte și o să vă atingeți cât mai multe obiective cu siguranță. Mă ajută foarte mult un comentariu sau un like, iar dacă ați rezonat cu citirea, puteți da urmărire. Vă mulțumesc!